Sunt în club și-am pus ochii doar pe ea. La bar mă duc să-i ofer ceva să bea, că are ea ceva al ei, ce nu au multe femei. Sunt în club și-am pus ochii doar pe ea. La bar mă duc să-i ofer ceva să bea, că are ea ceva al ei, ce nu au multe femei. La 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 tine, să mergem la tine acasă. La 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 mine, cum o dai tot aia e. Hai la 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 tine, să mergem la tine acasă. Ori la mine, ori la tine, cum o dai tot aia e. La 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 tine, să mergem la tine acasă. La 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 mine, cum o dai tot aia e. Hai la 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 tine, să mergem la tine acasă. Ori la mine, ori la tine, cum o dai tot aia e. Unde stai? Unde stai? Unde stai? Stai cam departe de mine. Mi-ar plăcea în brațe să te pot ține. Eu te vreau și